Cornu Prahova. Are doar 2 zile această etapă, sâmbătă și duminică. Astăzi avem antrenamente calificări, mâine avem antrenamente și battle-uri. Mașina e pregătită, dacă țineți minte am avut niște probleme mari cu ea la etapa anterioară și credem că am rezolvat problema. Am înlocuit senzorul care citește cu unul cu suprafață de citire ceva mai mare și n-am făcut încă o sesiune serioasă de teste, dar am fost la expoziție cu mașina, am mai cărat o platformă. De oricâte ori am pornit-o, am și turat-o și niciodată nu am mai întrerupt. Așa că nu vreau să mă bag singur în blestem din nou să zic că pare că merge, dar pare că merge. Ne pregătim, ne relaxăm un pic până are semiprove și antrenamente, merge să ne intrăm niște ture pentru că e un circuit care pe mine mă sperie puțin ca stil. Alți piloți care s-au mai dat pe trasee similare, de exemplu Transalpina, par relaxați. Mie mi se pare un traseu destul de periculos, betoane peste tot, viteze mari înainte de curbe strânse, ceea ce înseamnă marge mică de eroare, foarte în pantă, ceea ce înseamnă probleme pentru planetare și diferențial. Pur și simplu un traseu cu provocare destul de mare. O să începem cu niște ture legere, cu presiune mai mare, mai pe mijlocul circuitului și dacă toate sunt bine, ușor, ușor începem și împingem pe zonă. Parizer deja a schimbat repede niște anvelope. Ne pregătim de antrenament. Vă dăm un update în curând. Ce se întâmplă? Aceeași problema ca la Târgu Mureș, dar că un pic diferită, dar la fel de constantă. Nu mă aștept că la Târgu Mureș am arătat asta, dar când făcea și stând pe loc și oricum turai mașina, acum nu face niciodată pe loc, ceea ce face să fie greu de reprodus. Dar pare că face 100% din timp în sarcină, adică mi-a murit la bără, mi-a murit pe circuit. Acum la ultima tură m-am dus mai tare un pic spre unul din pereți. Mi-a murit motorul cam fix înainte de perete. A fost destul de scary. A trebuit să mă opresc în frâna de mână, n-aveam cu ce să fug de perete. Am avut noroc că mi s-a întâmplat suficient de vreme și am putut să dau drumul la frâna de mână și să mă tragă roți. Dar Trifan ce a zis? Da, el este setat și pe bună dreptate pe ideea că ar trebui înlocuită volanta și refăcut ce este acolo. Ceea ce e adevărat de extraordinar de mult de muncă, potențial și foarte scump. Mai există varianta să rulăm în Wasted Spark, dar trebuie să ne uităm la benzină. Mă o să vorbesc cu Trifan. Și s-a întors. O să încercăm să refacem TDC-ul motorului cu lampa, dacă ați văzut vreodată, care mă gândesc eu că avea șanse să ne scoată intoleranțele de fabrica de dinților de pe axele scană. Poate! Încercarea moarte. Dacă nu, oricum nu mai aveți mai. Bine, Trifan și încercăm. Dacă pică, o să plece tot asta. Bine să nu sară vreo bucățică de cauciuc de pe roată. Mai bine dai casca. Bă, Mihai, cum poți să dormi, mă, cu gălăgia asta? Bun. Care e verdictul? Nu detonează, merge, vezi tu cum o simți. N-am dat nicio eroare de trigger până acum. Vrei să dai vreun update? Update-ul e că am făcut niște modificări pe care ne doream cu Cătălin, am mai eliminat din posibilitățile de eroare. Încă nu știm 100% cauza, dar am mai împins un pic. Mai e o sesiune de antrenament de 45 de minute, deci 2, poate 3 ture. Na, la Târgu Mureș a fost cum a fost, eu știam oricum circuitul la bine și pe simulator foarte mult și de la mai multe etape. Acum nu știu circuitul, da? Eu știu, cu 2 ture de antrenament, o tură mai safe de calificare și după aia să încercăm să împingem dacă e cazul. O șansă cred că avem, sper, nu știu, vom vedea. Și a plecat la singura sesiune de antrenamente pe care sperăm să o lege. I want you, I need you.
Cum e, Bogdan? Bine, nu e foarte bine, mai avem puțin. La ieșire din Inner Clip 2 trebuie să stai mai mult pe gaz, dar rest foarte bine. Bravo, Andrei. Cum ți se pare după prima tatură completă? Am mers bine mașina, am încercat să leg așa circuitul odată, mai am o grămadă de corectat, dar vestea bună e că mașina a mers, vedem în continuare. Nu mai pot de cald. Ai zis că vrei update time. Mașina pare că merge bine, problema din nou nu s-a rezolvat, dar partea bună e că acum când se întâmplă, în loc să ne omoare motorul, doar întrerupe o fracțiune de secundă. Ceea ce este suficient ca să pot termina tura. De pe exterior nici nu se vede problema în sine. Am puțin antrenament, dar cred că suntem ok. Ne vedem după calificări. Nu ne face reclamă degeaba. Lipsește tricoul. Mai echipați mâine, vă rog, da? Andrei Cristea. Încearcă să atingă toate zonele. Se apropie de zona de finish. Și trece linia de finish Andrei Cristea. Scor? Nu afișat, nu știu, nu cred că avea ce să-ți dea 0, nu? Eu cred că da, pentru că la inițiere am avut o problemă. Am dat drumul la ALS și mașina nu voia să depășească 3-4 mii de ture pe ALS și a trebuit să scot ALS-ul înainte de inițiere, dar am pierdut câteva secunde și ei nu știu dacă își dau seama de asta, dar se poate considera 0. Clar n-am mers așa cum ar trebui. Nu voia să sară de 3-4 mii de ture, nu știu, o limitare. Băi, stai așa, aveai temperatura sus? Sau ai lăsat-o prea mult la... Ce are pe limitare să fie prea jos? Absolut, dacă e sub 70, se limitează la 3.000-4.000 și îți dă nas. Probabil ai lăsat-o prea mult. Asta. Laptopul e în dubăl, aduci te rog? Nu, aveam minim 70 la fiecare, m-am uitat să încălzesc. Da. Am aflat că era problemat din greșeală, rășisem motorul cam tare și ALS-ul se transformă în protecție dacă apa avea sub 50 de grade, probabil era de sub. Din cauza asta mi-a luat mult până la inițiere, până să-l scot și arbitrul considera 0 punct. Suntem iar în situația cu 0 punct de prima tură, dar de trecută ne-am descurcat. Ce faci, mă? Ești super sexy, Parizel. Hai, Robil! Hai! Hai, Robil! Hai să-l vedem pe Andrei Cristea. Andrei Cristea, Robild, 6 de cai putere, BMW E46. Se aude V8-ul cum își face treaba. Trage mult de mașină pentru a ajunge și pe zona exterioară din cel de-al doilea viraj. Un pic ratează și cam toate zonele din această bucată traseului. Sperăm ultima să o încarce frumos. Da, într-adevăr stă bine pe zona exterioară. Robil! Este acea gașcă din... Bravo, băi, ești în fața... Ca Adam. Ești în fața lui Adam. Serios? După a doua tură? Da. 71,5, el are 70. Ce faci ca tu? Te-a luat de sus? Bravo, e bine! Bravo! Mua! Forță! Nu știu, sper să ne calificăm, dar iarăși având ne în vedere contextul... 100%. Da, credeți? Bravo, mă, bulengiule! Bravo, frate! Bravo, Bo! Încă o etapă împotriva șanselor. M-am curcat soarele, nu mă așteptam să fie soarele. Și Daniel Albu a zis același lucru, că avea și praf pe... M-am ieșit a doua tură și încă nu vedeam să mă vedeam nimic, zic. De memorie așa, îi dau și mă rog, după ce am mai făcut câțiva metri a început să se vadă marginea.
sunt sigur că n-am fost prea pe zone, dar Nu prea ai fost. două faze la care m-am sperat că intru un pic în perete, adică... La final ai stat bine, dar pe mijloc nu. Ai greșit unde greșești de fiecare dată. La inner clip-ul din virajul al doilea. Deci tu ai trecut acum, ai luat inner clip-ul ăla între roți. Înțelegi? Ești mult pe interiorul curbei. Bravo! Bravo tuturor! Bravo vouă! Tuturor! Rabil! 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 Ți-a plăcut că și-a distrus mașina de vreo 7 ori? Ceea ce e bine. Să ne urmăriți pe YouTube, da? Final de zi la Cornul Prahova, o zi aproape trasă la Indigo cu cea de la Târgu Mureș. Nu o să intru în detalii, ați văzut tot procesul. Probleme nu din cele obișnuite, ci o neștiință de-a mea vis-a-vis de anumite setări pe partea de soft. A fost o lecție importantă. Iarăși ați văzut, am avut 0 pe prima tură, ceea ce este, cel puțin pentru mine, cam cel mai prost mod în care poți să ajungi în a doua tură de calificare. Dar cu toate astea am descurcat. Din nou suntem calificați pe locul 9, dacă nu mă înșel, ca și etapa trecută. Mie mi s-a părut că am picat cu un pilot, Grigore Mădălin Trifan, tocmai am zis că am picat cu el. Nu știu, vom vedea mâine. Bună dimineața, de la ultima zi de la Cornul Prahova. Abia am pornit și noi mașina și ne pregătim. În 20 de minute încep antrenamentele. Ne-am calificat pe locul 9 ieri, ceea ce înseamnă că am picat cu Cătălin Trifan în primul battle și dacă îl câștigăm, următorul battle este cu Răcev. Deci nici nu m-am uitat în continuare, dar avem o zi dificilă, e clar. M-am mai dat cu Trifan. Nici trebuie să vă explic că e un pilot foarte bun și are o mașină foarte rapidă și foarte spectaculoasă, dar cred că sunt niște zone în care aș putea să am un mic avantaj. Oricum, foarte dificil oricum battle-ul. O să ieșim imediat la niște antrenamente, o să ne antrenăm chiar cu el, vedem ce reușim să învățăm din câteva ture. Cătălin, eu am o întrebare pentru tine. Ai emoții? Da, o să te rupă, Andrei. Da, știu, da. Dar sunt convins, mă. De ce? Deci merge impecabil. Încă nu are gripul care ar trebui să-l aibă, dar merge impecabil. Hai să știți. Mulțumesc. Lasă, mai vedem după. Daddy cool. Cu sistemul de cooling. Mai verificați o dată presiunea? Cât de acum? 1.9. Toată ziua a zis că s-a dat cu 1.8. I-am spus să face 1.4 în anvelope. Hai să vedeți ce ori la bar, ori la spital. Îl avem pe Cătălin Trifan ca și lider și îl așteaptă în dreapta sa pe Andrei Cristea. Și start pentru acest tandem. Se schimbă vitezele. Andrei Cristea vine să-l atace pe Cătălin Trifan, însă pierde foarte mult acolo, face un rolling burnout. Cătălin Trifan, în schimb, își vede bine de zone, urcă fără probleme. Cătălin Trifan merge pe zone ca într-o cursă de calificare și iată-l acum. Cătălin Trifan, Andrei Cristea încearcă să sacrifice unghiul pentru proximitate. Cătălin Trifan va încerca să facă un checkstand mai bun decât a reușit Galeria lui Andrei Cristea, am auzit-o aici, lângă noi. Tot ce trebuie, haideți să vedem dacă cine dintre ei va merge mai departe în top 8. Vine acum și atacă Cătălin Trifan. Menține și ține. Are cu ce? Aici a greșit un pic, ba nu, hai că ține, bravo. Foarte bine până aici.
Iată, văd aplauze din partea spectatorilor în momentul în care trec piloții. Andrei Cristea urcă foarte adânc pe zone, Cătălin Trifan stă la 1 metru de el. Energie de proximitate, și de tot. Sincer, și publicul se simte mai energic. Și haideți să facem puțină gălăgie pentru cei doi piloți. Înseamnă că publicul nostru... Și mai departe merge Cătălin Trifan! Asta este foarte fain la publicul nostru, pentru că în momentul în care... Felicitări, frate, și tu, și tu. Bă, mersi frumos. Era să intru în tine, la inițiere. Cred că am dat... Mă duc să te susțin de la televiziune. Poftă! M-am calicit acolo. M-am calicit rău de tot, da. Bă. Dar prost că puteam să țin, că doar m-am panicat eu, adică am încercat să fac unghiul, am văzut că vin, am încercat pe frâna de picior să fac unghiul, dar s-a închis mult mai tare mașina decât mă așteptam. N-am fost niciodată în situația asta. Deci eu când am văzut că pleci și stai lângă el, aveai distanța perfectă cu aia să ții. Ar trebui să trag cu minte frâna de mână, să nu încerc să o azvârl în... Mai există și o dată viitoare? Mașina e întreagă? Mă, că de aproape a fost Trifan. Hai, Robil, stă din funduleț!